La Poarta Albă, canalul Dunăre-Marea Neagră ascunde una dintre cele mai dureroase povești ale comunismului românesc. Între 1949 și 1953, mii de deținuți politici au fost aduși aici la muncă forțată. Mulți erau intelectuali, țărani, preoți sau foști ofițeri, pedepsiți pentru convingerile lor anticomuniste. La Poarta Albă, frigul, foametea și epuizarea au devenit instrumente de distrugere lentă, dar sigură. Cimitirul eroilor păstrează astăzi numele unor oameni care au murit fără proces și fără dreptate. După 1989, supraviețuitorii și istoricii au început să refacă pas cu pas adevărul ascuns aici. Astfel, Poarta Albă a devenit nu doar un loc al morții, ci și al memoriei.